Baba Dochia a fost odată o văduvă care avea o fiică urâtă și leneșă și o fiică vitregă, frumoasă și harnică. Femeia o iubea mai mult pe cea dintâi, care creștea lintată și trândavă, în timp ce pe cea de-a doua o împovăra cu cele mai grele treburi. Într-o zi, pe când copila cea harnică se așezase lângă fântână, vrând să toarcă, caierul îi căzu în apă. Temându-se de ocările mașterii, fata se aruncă în fântână să-l găsească. Dar când ieși din ea, rămase împietrită. Fântâna se afla acum în mijlocul unei frumoase câmpii, pline de flori, la câțiva pași de o căsuță pe pragul căreia stătea o bătrânică. "Mă cheamă Baba Dochia. Fii binecuvântată și binevenită în căsuța mea. Dacă ordine mi-ai face, patul să-l scutur mă vei ajuta, aici cu mine poți sta." Copilei îi plăcea mult locul acela și, cum era obișnuită să muncească din greu, a fost foarte mulțumită să rămână să trăiască împreună cu Baba Dochia. Aceasta adăugă apoi: "Ai grijă să faci să zboare penele atunci când îmi scuturi pernele. Astfel va ninge pe pământ." După un timp, copilei începu să îi se facă dor de lumea sa și o rugă pe zână să o lase să se întoarcă acasă. Înainte de a o lăsa să plece, aceasta îi dădu înapoi caierul și o acoperi de aur și juvaieruri, mulțumindu-i astfel pentru serviciile sale. Fata se aruncă deci în fântână și ieși la suprafață lângă vechea ei căsuță, unde mama și sora vitregă o primiră cu brațele deschise datorită bogățiilor pe care le adusese. Când maștera cea lacomă află de unde proveneau aurul și juvaierurile, își obligă propria fiică să se arunce în fântână și să o caute pe Baba Dochia, în speranța că și ea va fi răsplătită la fel. Astfel, fiica ajunse în lumea magică a zânei și se angajă în slujba ei. Nu dură multă vreme că leneșa își arătă adevărata fire. Așa că Baba Dochia o alungă și, drept răsplată, o acoperi cu noroi în loc de aur și pietre prețioase. Fata se întoarse atunci la maică-sa toată murdară și rușinată. Degeaba a încercat în toate felurile să se curățe. Murdăria nu dispărea și ea rămase așa toată viața. Fata cea harnică a avut noroc și se căsători cu un tânăr de treabă, alături de care, datorită darurilor primite, duse o viață fericită și îmbelșugată pentru tot restul zilelor.